Bună ziua frumoșii mei lei, bine ați venit dragii mei, astăzi vom vorbi despre de toate, așa cum ne-am obișnuit. Vom vorbi despre iubire, despre bani și despre sănătate pentru luna iulie 2024, pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în zodia Leu. Vom începe ca întotdeauna cu cei care aveți deja o relație, să vedem care va fi energia, da, pentru această perioadă în ceea ce privește partea sentimentală, emoțională. În descriere vă las ca întotdeauna minutul exact pentru fiecare dintre aceste categorii. Hai să vedem. Leu, iubire, Leu care are o relație, da, iubire, iulie 2024. Să vedem, dragii mei, ce povestioară vom dezvălui astăzi. Roata norocului, vin schimbări în viața unora dintre voi. 9 de spade. Și luna, wow! Atenție, pentru că mie vine să spun aici că numește-l cum vrei. Universul, Doamne, Doamne, vrea ca tu să schimbi o situație. O situație de coșmar pe care o tot trăiești de cine știe cât timp. Avem prezența trecutului aici și ne spune că de mult timp tu trăiești o situație stresantă, o situație care te apasă foarte tare, e ca un fel de coșmar, da? Aici vedem acest aspect și destinul, cumva, dacă vrei, are pentru tine sfatul să schimbi această situație. Nu te mai adapta la atât de mult n-aș spune stres, pentru că aici nu vorbim stres. Nu te mai adapta la coșmarul pe care îl trăiești. Cam asta este ceea ce ne spun aceste cărți, da? Relația în care ești, probabil că este una incertă, este una care te preocupă foarte tare, te îngrijorează foarte tare, da? Și aici e vorba despre a face o schimbare de direcție sau să faci tu o schimbare în... Îmi vine să spun, întreabă-te, da? De ce? De ce? Sau cât timp mai vrei să mai stai în coșmarul ăsta? Pentru că e ca și cum nu se termină niciodată, întotdeauna revii la același coșmar. E ceva ce se repetă de ceva vreme în viața ta, situația asta, în relația ta sau în legătură cu partenerul tău, ca să ne înțelegem, da? Hai să vedem mai departe. Caleașca, moartea, wow! 6 de monede. Pentru cei care aveți relații în care relația nu este una în care să știi ce te așteaptă mâine sau partenerul de viață nu este unul de la care să poți să știi ce intenții are, pentru că aici există, n-aș spune neapărat secretism sau faptul că ți ascunde ceva, pur și simplu este incert. Reacțiile lui sunt incerte, tu nu știi ce poate fi pe viitor pentru voi. Deci aici vorbim despre cei care aveți într-adevăr acest tip de relații. Nu e pentru toată lumea această etalare. Unde nu există un a da și a primi în echilibru, în relațiile în care nu există decât acest coșmar sau această incertitudine și nu există un echilibru aici, pentru voi, destinul îți spune, schimbă macazul, fă ceva, ieși de acolo, pentru că te învârți într-un cerc interminabil, îmi vine să spun în momentul ăsta, cu roata norocului. Caleașca și moartea îndeamnă la singurul obiectiv pe care tu să-l ai, începând cu această lună iulie, este nu neapărat să faci o schimbare radicală, să rupi relația, de exemplu, ci obiectivul să fie în
a introduce schimbări pentru a echilibra relația. Vom vedea ce iese în continuare ca să putem să afirmăm cu adevărat dacă ce ne spune această etalare este să rup relația, dar în momentul de față eu nu simt că ni se spune ca sfat rupe relația, nu, ci țintește un obiectiv clar care să aibă rezultatele de echilibru, care să aibă rezultatul de reciprocitate. Fă tot ce-ți stă în putere. Moartea aici zice că trebuie să fie ceva total diferit de ce ai făcut până acum. Pentru că dacă până acum ai stat doar în roata asta în care ți-ai bătut capul, aoleu, ce să fac, ce să mai fac, ce mai pot să inventez, nu știu, ce comportament pot să mai am, să mă fac că nu văd anumite lucruri, da? Ar putea să fie și asta, da? Te-ai învârtit în cercul ăsta în a încerca să găsești niște soluții pe care nu le-ai găsit din câte se vede, dar obiectivul tău nu a fost unul de reciprocitate, ci probabil pentru unii dintre voi a fost să ajungeți la o claritate la care încă n-ați ajuns. Da. Hai să vedem ce mai este în continuare. 10 de spade, 9 de monede și cavaler de monede. La capătul cărților avem forța. Forța ne vorbește despre putere și ne vorbește despre dominarea situației sau despre control. Preluarea controlului. Tind să cred, pentru că văd ce avem aici sub cartea forței, tind să cred că unii dintre voi aveți puterea de decizie. Aveți puterea să ziceți, într-un fel sau altul, să fiți conștienți, să zicem așa, dacă vreți să mai rămâneți sau dacă vă este bine să mai rămâneți în relația asta sau nu. E posibil pentru unii dintre voi să aveți de-a face cu o persoană infantilă, matură, stai așa, ca să ne înțelegem, adultă, dar infantilă în același timp, da? Deci putem să vorbim despre persoane peste 40 de ani, fără niciun fel de problemă aici. Între 40 și 65, da. Dar care par niște copii de țâță așa, care parcă n-ai... Trebuie să stai tu să educi. Deci aici nu e vorba de a educa tu, a-ți educa partenerul, pentru că nu-i treaba ta, tu nu ești mama sau tata, da? Acelui, nu ești un părinte. Avem figură de părinte aici. Tu nu ești părintele acelui partener, tu ești partenerul de viață, da? Așadar, dacă bătăile tale de cap sunt în ceea ce privește, pentru că eu nu văd aici alte indicii care să-mi spună că, nu știu, să te-a înșelat, te-a trădat. 10 de spade poate fi o carte a trădării. Ți-a ascuns ceva și asta a făcut să schimbe în totalitate dinamica relației voastre. Poate fi pentru unii dintre voi, dar pentru alții dintre voi și majoritatea dintre voi, nu vorbim despre a înșela aici, ci vorbim despre faptul că ai de-a face cu o persoană necrescută sau nematură, auzi, ce iar îmi inventez cuvinte aici. Da, imatură. Și atunci vorbim despre această situație în care te învârți, relație incertă, în care nu mai știi cum să o dai la pace, cum să scapi din roata asta, cum să faci ca și celălalt să înțeleagă că trebuie să ofere ceva, nu trebuie doar să aștepte de la tine, dar un mare sfat pe care îl văd aici este că dacă tu reușești să, hai să spunem așa, să nu te mai adaptezi la situația care este între voi și îți pui un obiectiv clar, atunci se ajunge cumva la o finalitate, nu la ruptura relației, nu. Se termină coșmarul, pentru că avem 9 de spade, 10 de spade, da?
În momentul în care introducem schimbări și introducem un obiectiv clar în viața noastră, că nu mai putem să acceptăm. Eu am ajuns aici la o limită în care zic, ok, stai așa, stai, stop, hai să vedem cum facem, pentru că așa nu e ok, așa nu e confortabil, da? Trebuie să facem ceva și atunci energia ta este de a domina situația, a te domina, a-ți domina impulsul, pentru că cartea forță are un animal aici, da? Care reprezintă instinctul nostru. Dacă eu acționez din instinct cu cartea forței, devin posesiv și îl domin pe celălalt și îl calc pe cap, cum se zice pe românește, da? Nu, asta e atitudinea. Atitudinea este de control, inteligență, da? Pentru că cartea forței nu e aspectat aici în această poză, dar în celelalte de cărți, da? Cartea forța, femeia, are semnul infinitului deasupra capului, care are legătură cu inteligența, da? Ce trebuie să domini este instinctul animalic care ți iese din tine și vrei să-i rupi capul ăluia. Nu despre asta e vorba. Este vorba despre a domina inteligent situația ca să se termine coșmarul. Cum se domină inteligent această situație? În afară de acel obiectiv clar de a exista reciprocitate, corectitudine, da, și așa mai departe, de ce nu? Poate fi impunând respectul, adică, băi, pe mine mă respecti, pe mine nu mă tratezi de aici ca și cum azi îmi zici verde, mâine îmi zici albastru, nu știu, deci aici e vorba de îmi impun punctul de vedere, îmi impun respectul de sine, nu mai pot să accept așa ceva, clar, să rămână clar, da? Cam asta ar putea să fie sfatul pentru atitudinea pe care tu trebuie să o preiei, da? Într-un mod inteligent, atenție, nu din ego, nu despre asta vorbim. De ce? Pentru că aici, în această poziție de respect de sine și de a ajunge așa, nu se mai poate. Să vedem ce facem. Putem să ajungem la un pact între noi cu ce se întâmplă în relația asta? Începem să facem lucrurile încet, dar bine, pentru că nimic nu se rezolvă de pe zi pe alta, da? Despre asta e vorba în această etalare. Cei care vă regăsiți în această situație, să-i spunem, e momentul să se schimbe placa, să se schimbe comportamentul și a pune piciorul în prag, să nu mai accepte anumite neseriozități, îmi vine să spun. După cum am zis mai devreme, nu ești părintele partenerului tău, nu tu trebuie să le duci, nu tu trebuie să-l crești, nu tu trebuie să îi arăți ce înseamnă reciprocitatea. Această energie de reciprocitate o avem cu toții în noi, înnăscută. Noi știm că dacă primim ceva, trebuie să dăm la schimb aceeași cantitate din acel ceva. Cine nu face, nu face pentru că nu vrea. Îmi aduc aminte că acum ceva vreme scrollam și așa pe TikTok. Nu, cred că nu era pe TikTok, era că eu n-am TikTok, pe Facebook, unde ți apar acele video scurte, da? Shorturile. Și am văzut un video despre o femeie, bine, eu le văd în spaniolă, o femeie care vorbea despre faptul că fiecare dintre noi știm ce avem de făcut în relațiile noastre și fiecare dintre noi știm ce trebuie să facem pentru noi. Că nu vrem să facem, asta e altceva, dar știm în interior ce avem de făcut. Și de aia spun că toți știm că trebuie să existe reciprocitate. Cine nu vrea să facă acest lucru e din alte motive, nu pentru că nu știe că trebuie să facă acest lucru, da? Dragii mei, foarte interesant la voi aici, nu văd despărțire, nu văd niciun fel de lucruri tragice, pur și simplu e momentul să schimbați foaia și să dominați inteligent și să puneți piciorul în prag. Cam asta pot să spun aici. Da.
Interesant. Hai să trecem la cei singuri. Burlacii mei frumoși. Sau voi cei care sunteți separați, divorțați, da? Să vedem ce se arată, cum se aspectează partea emoțională, sentimentală pentru voi în luna iulie 2024. Opt de bâte, 2 de monede, 5 de monede. Primul mesaj care îmi vine, care mi se transmite pentru voi este că orice lucru poate fi rezolvat prin comunicare. Cu cât mai mult stai în mintea ta, în cumpănă, da? Cu cât mai mult stai în starea de nu am, cu atât mai puțin vine către tine ceva bun. Aici ca și cum ți se spune, în loc să stai să te gândești, să cântărești, dacă să te deschizi sau dacă să stai în banca ta, cu atât mai mult se îndepărtează, să zicem așa, cu atât mai greu să deschid uși în viața ta, să cunoști pe cineva. Dacă vorbim despre unii dintre voi care sunteți în stadiul de dezechilibru, nu mai credeți în nimic, nu mai credeți în iubire, nu vă mai simțiți pe voi valizi într-un fel sau altul, nu valizi, validați. Nu aveți o autostimă bună, adică, da? Că încep să-mi inventez cuvinte și nu e ok așa. Cu cât mai mult stați în această stare de goliciune, de singurătate, cu atât mai puțin atrageți lucruri bune, îmi vine să spun, în viața voastră. Ăsta e primul mesaj care mi s-a transmis. Pentru alții dintre voi aici ar putea să ne vorbească despre faptul că unii dintre voi aveți, nu știu, poate de ce nu, conversați sau poate că ar trebui să vă deschideți, să aveți conversații cu persoanele, să socializați. Nu contează că vorbim despre rețelele sociale, că vorbim despre, știu și eu, ai cunoscut pe cineva acum nu știu cât timp, așa, bună ziua, ne-am dat mâna, am făcut cunoștință și probabil într-un fel sau altul, de ce nu să reiei contactul? Aici e vorba de a te deschide. Deschide-te la social. Pot fi pentru unii dintre voi conversații pe care le aveți cu diferite persoane, dar în care parcă, băi, nimeni nu mă atrage, nu mi-atrage atenția, nu că nu mă atrage, da, fizic. Nimeni nu mi-atrage atenția, stau așa și trec peste și fac, unde e match-ul ăla, nu? Match se zice, când match, e Span English aici, vorbim, da? Ca la site-urile astea de găsit partener de viață, dai poză după poză, nu-i niciun match acolo. Și ești tot timpul așa, băi, niciun, parcă niciunul, niciuna nu mi-atrage atenția cu nimic. Te văd însingurat și te văd reticent la a intra, a te deschide către viața socială. Hai să vedem mai departe. 9 de bâte, ești în gardă, ești pe apărare, tu pe protecție. 5 de bâte și 6 de bâte. Foarte interesant. 5 și 6 de bâte. Dezechilibrul pe care îl ai este din cauza unor conflicte interioare pe care încă tu nu le-ai rezolvat cu tine. Atenție la ego, pentru că poate fi ego-ul tău care te menține într-o stare nesănătoasă pentru tine, vine să spun, cu 5 de monede și în poziție de apărare. Poziția de apărare și de neîncredere, ca și cum nu mai cred în nimeni, nu mai cred în iubire, nu mai cred în a mă mai deschide, să cunosc persoane noi. E un fel de prefer să stau singur, dar atenție, poate fi
ego-ul tău care zice că poate zice că tu nu vei. Nu vreau să fiu foarte tragică, dar conflictul ăsta e generat de neîncredere. Faptul că ai avut relații, hai să spunem așa, care s-au terminat urât sau relații în care tu te-ai simțit umilit, nevalidat și așa mai departe, în tine au instalat toate acele experiențe neplăcute în relații, au instalat o protecție exagerată a ego-ului tău, dar în același timp sunt un conflict, ca să ne înțelegem. Da? Un conflict în care nu mai știu sau nu sunt sigur, există o nesiguranță. Nu mai sunt sigur dacă așa cum eu sunt, cum eu mă văd, cum eu arăt, nu mai sunt sigur dacă se mai merită, îmi vine să zic, să mai caut pe cineva. Foarte ciudat aici la voi. Pentru alții dintre voi ar putea să fie un conflict cu persoane din exterior. Nu neapărat să fie un conflict, să fie persoane de-astea bârfitoare. Cinciul de bâte poate fi o carte a bârfelor. Da. Persoane bârfitoare care toată ziua atacă pe lângă tine și îți zice ce-ți mai trebuie ție la vârsta ta și te dau peste cap. Da? Deci sunt persoane, atitudinile unora care îți spun niște lucruri care probabil că te fac pe tine să te simți că nu ar mai trebui tu să mai intri în relații. Poate aici vorbim de persoane mai în vârstă. În ce văd aici ar putea să fie că dacă aveți, nu știu, peste 65 de ani, vezi, Doamne, țațele de la bloc, zic, ce-ți mai trebuie ție iubire? Nu are nicio treabă, dragii mei, voi vedeți-vă de treaba voastră, lăsați țațele să mănânce cât vor ele, voi puneți-vă în lumină. Pentru că aici tu, dacă te lași influențat de persoanele astea care așa, comentariști gratuiți, cum le zic eu, dacă te lași influențat, vei trăi trist. De ce să trăiești trist când, ia uite câta strălucire ai pe tine? De ce să nu te pui în evidență? De ce să nu te pui în lumină? De ce să stai așa să te stingi? Aici te stingi din cauza bârfelor ăstora sau comentariilor, în loc să te pui tu în lumină. Despre asta e vorba. Deci deschide-te, lasă. Ce zice țața Leana? 5 de spade, 3 de bâte și 7 de monede. La capătul cărților avem Marele Preot. Acum, atenție că Marele Preot este energia ta. Atenție la ce fel de norme și reguli ai tu după care te ghidezi. Ce fixații ai? Pentru că poate fi pentru unii dintre voi poate fi partea spirituală, pentru alții dintre voi poate fi religia, poate fi ceva care tu ai foarte fixat, o dogmă cumva în capul tău, care te face să fii pe apărare și pe protecție și să zici că nu îți mai trebuie. În afară de gurile rele care măcăne, poți să fii și tu și să fii foarte influențabil din cauza asta, din cauza dogmei pe care o ai. Da. Atenție, ar putea să fie pentru unii dintre voi, nu are cum să fie pentru toată lumea. 5 de spade, 3 de bâte, 7 de monede. Ne spune că e momentul să renunți la hai
hai să spunem așa, renunță, aruncă armele, indiferent care sunt acele arme. Tot ce te ține pe protecție, pentru că despre asta e vorba aici, da? Tot ce te ține pe protecție, renunță la acele aspecte. Încearcă însă, dacă vrei să duci o luptă în continuare, luptă pentru ca pe viitor să ai rezultate diferite. Da? Dacă tu până acum, nu știu, relațiile pe care le-ai avut au fost conflictive, au fost toxice, au fost într-un fel sau altul relații care s-au terminat într-un mod urât, ai fost părăsit sau tu ai părăsit, ai fost umilit și așa mai departe. De ce să nu te centrezi, da? Deschizându-te informațiile, nu punând o barieră între a învăța să lupți într-adevăr pentru a avea rezultate diferite. Nu mai știu dacă Einstein cred că spunea că dacă teoria prostiei, să spunem, sau a nebuniei, nu știu cum o numea, e o nebunie sau o prostie să faci mereu același lucru și să vrei rezultate diferite. Despre asta e vorba aici, da? Deci, în momentul în care tu te deschizi la informații care te pot ajuta să lași garda jos, neîncrederea aia, pentru că dacă văd că ai fost în relații urâte până acum, dar ca să nu mai repeți, să ieși din roata aia și să vezi alte rezultate diferite, da? În viața ta pe viitor, deschide-te, lasă garda jos și luptă pentru acele rezultate diferite. Dar luptă înseamnă vreau să investesc, pentru că aici avem o investiție, cu răbdare și cu iubire față de mine, investesc în mine, investesc în timpul meu, pentru că dacă stau să ascult, nu știu, podcasturi sau ciorfiele, videouri de fel și fel, da? Dacă investesc timp în mine și am răbdare cu mine, am răbdare să schimb viitorul ăsta ca să văd alte rezultate, da? Neascultând gurile rele, neascultând frica mea și ne a sta acolo, da, cu voi mă ia pe sus cuvintele inventate, și a nu sta încuiat în casă, plângând așa, plângându-mi cumva de milă că eu sunt o victimă. Nu, punându-mă în lumină, doar așa schimb rezultatele, doar așa reușesc să culeg altceva în viața mea. Nu stând acasă și nu neapărat plângând, dar în energia aia de căzută în care, vai de mine, ia uite mă că eu nu mai am nu știu câți ani, am riduri pe față, am burtă, am, nu știu, habar n-am, fiecare ce își spune, da? Pentru că aici e o autostimă foarte joasă. Cheia este să te arăți exact așa cum ești. Ce contează și o înșuncă pe mine, da? Ce contează cum... Important e ce vreau pentru mine pe viitor. Important e cum vreau să fie în continuare viața mea sentimentală, indiferent de vârsta pe care o am. Dacă vorbim despre cealaltă variantă în care spuneam că dacă aveți aici conversații pe rețelele de socializare sau ce-o fi și tot cântăriți așa, dați scroll după scroll, nu găsiți pe nimeni, poate unii dintre voi sunteți într-adevăr și pretențioși, da? Poate într-adevăr tu ai alte așteptări de la persoane, da? Atenție că de-aia spun aici chestia cu fixismul, cu dogma, cum vreau eu să fie, sau chestia cu ego-ul, poate apăsa foarte tare în a putea găsi pe cineva. Pentru că aici vedem conflict constant în tine. Dacă tu cunoști pe cineva, ai conversații cu cineva,
dar ai conversațiile cu garda sus, pus așa pe harță sau nu neapărat pe harță, ci răspunzi imediat și răspunzi cum îți vine, atenție, pentru că 5 de spade poate fi din răutate, poți să jignești sau poți să spui, păi tu nu vezi că ești chel, de exemplu, ca să dau un exemplu ca să mă înțelegeți. Deci sunt anumite lucruri pe care le spui, care sunt tăioase, care pot face rău celorlalți, da? Deci tu nu intri să discuți cu cineva din poziția asta, da? Încearcă și după aia să fii dezamăgit ca și cum nu găsesc eu. De ce? Pentru că eu am fixismul meu și spun, nu domne, pentru mine trebuie să aibă ochi albaștri, trebuie să aibă 5 kg de păr în cap, trebuie să aibă, nu știu, buzele atâta sau ce știu eu, ce își doresc bărbații, da? Deci aici e vorba despre aspectul ăsta. E ok să ai pretenții, e ok să îți dorești anumite rezultate, dar să nu fie anumite rezultate atât de dogmatice, da? Încearcă să existe o anume flexibilitate, pentru că doiul de monede despre asta ne vorbește. Flexibilitate. Da? Nu pot să fiu tot timpul ca un arici, să nu-mi convină nimic de la nimeni, dar eu să am pretenții ca să vină iubirea în viața mea. Vreau niște rezultate, dar atitudinea mea trebuie să mi-o observ. Da? Despre asta este vorba. Poți avea rezultate diferite pe viitor, bineînțeles, atâta timp cât tu nu mai ești atât de arici. Cam asta e ce pot să spun. Vă dau voie să mă înjurați? Cei care v-ați simțit într-un fel sau altul atacați sau, nu știu, deranjați, ca să zicem așa, că și leu se cam deranjează el așa. Toți ne deranjăm într-un moment sau altul. Da, hai să vedem ce se întâmplă pe partea financiară, cum se aspectează partea financiară pentru voi și sănătatea, da? Pentru lei, iulie 2024, bani, job, proiecte și sănătate. Șapte de cupe, 4 de spade, 8 de bâte. Unii dintre voi probabil că aveți de ales pe plan financiar, poate fi că ai multe proiecte în mintea ta, este o imaginație aici, în mintea ta ai puse așa niște obiective, dar încă nu ești sigur dacă poți să le duci la îndeplinire. Te văd destul de concentrat, îmi vine să spun, nu centrat, concentrat pe a găsi cumva răspunsul corect. E ca și cum ai în fața ta multe întrebări și tu încerci să găsești răspunsul corect pentru tine în ceea ce privește partea financiară, da? Pot fi mai multe oferte pe care le aveți, unii dintre voi. Poate vorbim aici despre plecare în străinătate, întoarcerea înapoi în România, de ce nu? Poate fi ceva de genul ăsta. Sau pur și simplu ai primit răspunsuri multiple, nu e vorba despre unul singur și tu trebuie să alegi și nu știi. 4 de spade ne spune, ia-ți un moment de, hai să spunem așa, concentrare curată, îmi vine să spun. Nu știu de ce mi este cuvântul curat. Nu te lăsa influențat de alte voci, ce spun alții. Nu te lăsa influențat de iluzie sau de imaginație. Încearcă să fii cât mai coerent posibil din punct de vedere mental. Pentru alții dintre voi, probabil că sunteți confuzi în ceea ce privește jobul pe care îl aveți sau activitatea pe care o desfășurați. De ce? Pentru că e posibil ca unii dintre voi să
aveți o muncă foarte extenuantă, ar putea să fie o muncă extenuantă pe plan mental, să te consume foarte tare psihic jobul pe care îl ai. Și aici ajungi să fii confuz și să nu mai știi dacă mai vrei să rămâi în locul ăla sau nu. Și aici vedem cum probabil unii dintre voi știți că meritați mai mult, știți că puteți mai mult, încercați să vă extindeți antenele, îmi vine să spun aici. Da? Hai să vedem mai departe și poate mai găsim și alte interpretări. Regina de cupe, 8 de monede și cavaler de cupe. Dacă vorbim despre oferte sau proiecte cu 7 de cupe, faptul că ni se spune că trebuie să fii coerent mental, ia-ți timpul necesar să fii cât mai clar, să vezi ce e bine pentru tine, ce proiect e cel mai bun, să zicem așa. E vorba și de a practica. Da? E vorba și de, probabil, alții dintre voi aveți nevoie să faceți niște cursuri de specializare, de ce nu? E vorba de a fi centrat pe ce crezi că e bun pentru tine, ce crezi că e constructiv, îmi vine să spun, pentru tine pe plan financiar. Deci, nu lua decizia dacă ești confuz. Care dintre ofertele care vin către tine sau au venit către tine sunt pentru a crește, sunt constructive? Evaluează bine aici. Vezi tu, 4 de spade este o carte a meditației clare. Nu a vitezei de a lua o decizie. Nu, aici nu trebuie să existe viteză. Între aceste două cărți a ieșit 4 de spade. Între iluzie, imaginație și viteză, da? E nevoie de o pauză ca tu să poți evalua cu adevărat care dintre oferte sau care din planurile, obiectivele tale pot fi constructive. Dacă implică, una dintre oferte, de exemplu, implică ca tu să faci niște cursuri în plus, probabil că ar trebui să te gândești și la varianta asta. 9 de bâte și aici foarte interesant la voi. Spânzuratul și 10 de cupe. 10 de monede avem la capătul cărților. Dragii mei, aici la voi vorbim despre o schimbare pe plan financiar. Ceva se schimbă. Ori dacă tu ai un job și ești confuz, după cum am zis, da? Ești extenuat pentru că te consumă din punct de vedere mental, e foarte stresant cumva acel job. Poate n-ar strica să te reorientezi, dar nu să te reorientezi să-ți cauți un alt job, ci să faci niște cursuri care să te ajute să crești, să te ajute din punct de vedere al să urci pe alte trepte în jobul pe care îl ai, da? Să devii un lider, să zicem, ca să nu mai fie toate pe tine, doar consumul pentru tine, da? Să fie, cu toate că și când ești un șef, de exemplu, sau un șef de echipă sau ce-o fi, tot e stresant, dar Patrul de spade nu neapărat ne arată doar un consum mental, e și psihic și fizic, pentru că această persoană e întinsă la pământ, da? E ca și cum e într-o stare bolnăvicioasă, corpul și mintea nu mai pot cu atât de multe pe cap. Și de aia spun că există o confuzie. Nu mai știți dacă mai vreți să rămâneți acolo. Ideea nu este să pleci, ideea este să crești. Investește, îmi vine să spun, în tine.
Alții dintre voi vă văd îngrijorați pentru o anume conversație pe care ați avut-o, poate, o conversație care a rămas în aer. La locul de muncă ar putea să fie un șef care ori a promis ceva și așteaptă și de la tine să vadă implicare sau o anumită schimbare de atitudine, vine să zic. Cred că ar trebui să fii atent acolo. Încearcă să înțelegi printre rânduri ce a vrut să spună cu discuția aia în care pe tine cumva așa ori a rămas în aer, ori te-a băgat în ceață discuția. Încearcă să îți aduci aminte despre ce vorbeați și citește printre rânduri, ca să poți și tu să înțelegi ce trebuie să demonstrezi, pentru că aici e vorba de a demonstra ceva. Te văd în gardă, nu sta în gardă, pur și simplu încearcă doar să, poate incertitudinea asta este ca și cum, băi, oare ce o să fac? O să mă concediez ăsta sau ce ar trebui să facă? N-am înțeles nimic din ce mi-a zis atunci. Da? Ceva de genul ăsta. Ia-ți o pauză, încearcă să privești detaliile, adu-ți aminte toate detaliile, cât de mărunte ar fi fost ele, pentru că nu cred că e vorba aici despre o concediere. Cred că este vorba despre un alt destin pentru tine în firma respectivă. Doar că n-a fost directă oferta. Da? A rămas cumva așa în ceață. Încearcă tu să-ți aduci aminte detaliile acelei conversații, evaluează-o, vezi ce poți să înțelegi printre rânduri ca să ieși din ceață cumva, pentru că aici tu ești în ceață. Dar eu aș spune că aici vedem un alt statut pentru mulți dintre voi, altă poziție la acel job. Din punct de vedere al sănătății, această extenuare mentală și fizică pe care o ai, unii dintre voi aveți grijă cu hipocondria, cred că se zice corect. Nu fiți prăpăstioși să vă duceți cu gândul cine știe unde, să ziceți, aoleo, nu știu, poate, dacă stresul a fost mare în ultima perioadă și te-a pus la pământ așa, nu te duce direct cu gândul, vai de mine, aoleo, ia să vezi tu ce bală găsesc ăștia dacă mă duc eu să fac analizele, da? Deci nu te du în hipocondrie, nu. Nu știu dacă e corect sau mi-am inventat un alt cuvânt. Chiar dacă tu ai făcut investigații și acum îți e cumva frică, vezi că imaginația ta e dezbordantă, încearcă să nu te duci prea departe, că n-ai nicio boală aici din câte văd. Ești pur și simplu obosit. Indiferent de rezultatele pe care le vei primi de la o anumită investigație sau o anumită analiză pe care ți-ai făcut-o, cred că rezultatele sunt pozitive, da? Doar că tu va trebui să faci ceva modificări. Tu va trebui să schimbi ceva în tine. Când zic ceva în tine, e momentul să îți schimbi o parte din mentalitate, mie vine să spun, atenție. Da? Dacă până acum tu credeai, nu știu, că dacă faci sport o să fii sănătos, dacă mănânci bio o să fii sănătos, deci aici e ceva la care tu trebuie să îți schimbi părerea.
că eu pe tine te văd că ai făcut ai avut grijă de tine. Deci aici vedem o persoană care e foarte atent la detalii, e atent la ce mănâncă, e atent la dacă se mișcă, nu știu, chestii de genul ăsta, da? Dar în momentul în care avem o credință foarte bine acolo implementată în noi și zicem că dacă eu mănânc sănătos și mă mișc și așa, nu o să mi se întâmple niciodată nimic. Dar la prima analiză sau la prima durere de cap sau la prima boală care mă pune la pământ, o gripă puternică, o coronavirus, ce știu eu, intru în panică, da? Și mi se activează imaginația și încep să fiu hipocondru, aici avem o problemă. Tu trebuie să devii un pic mai flexibil. Gândește-te că și dacă faci sport, de exemplu, dar faci sport în exces, cum vrei să fie corpul tău? Sportul este bun pentru performanță, făcut în exces, mă refer. În rest, aici e vorba despre a ști că există și momente în care tu trebuie să te odihnești, și fizic, și psihic, pentru că aici problema la tine asta e. Tu ești tot timpul activ, tu tot timpul faci ceva. Aici e marea problemă a leului și a multor alte persoane. Da? În momentul în care tot timpul faci ceva, ești activ, uiți, între ghilimele, că trebuie să mai te deconectezi și de la... Nu te mai uita la știrile de la ora 5, nici nu știu dacă mai există, că ale erau cele mai teribile știri din câte mi-aduc aminte, da? Ca să se odihnească psihicul tău din tot ce absorbe de la știri, nici nu ia pauză și de la ce zace în mintea ta, în imaginația ta când te duci pe hipocondrie, ia pauză și de la corp, nu-l mai extenua atât de mult. Indiferent dacă mănânci, că aici putem să revenim și la mâncare, dacă mănânci numai bio, dacă mănânci bio de la curte, de la bunicii tăi sau de la părinții tăi sau de la un neam de-al tău care știi că bă, e bio ce mănânc, atunci da, n-ai ce să schimbi de acolo. Dar dacă tu te duci la un magazin și cumperi mâncare bio, de unde știi tu că e bio ca la bunica acasă? Nu există așa ceva. Da? Hai să nu confundăm, da? Pentru că aici e o confuzie, nu confunda mâncarea sănătoasă bio care o găsești în magazin cu că îți face rău la un moment dat, da? Cu fixul tău că tu mănânci bio și mănânci să... Nu. Aici tu ai nevoie să faci o schimbare aici de paradigmă, trezește-te că ceva nu faci tu bine în ceea ce privește sănătatea ta și apoi devii hipocondru. Despre asta e vorba aici. Nu văd lucruri în niciun fel de teribile, da? Cam asta e, dragii mei lei. Acum, na, bineînțeles că nu are cum să fie pentru toată lumea, dar în special putem să vorbim despre unii dintre voi care aveți probleme cu dureri de cap, da? Și cu dureri de oase, tot ce înseamnă oase și coloana vertebrală. Pentru că faceți excese în poate în faptul că tot timpul ești în activitate și nu îți iei timp să te odihnești. Cam asta ar trebui să aveți în vizor. Da? Nu mai am altceva. Vă pup, ne vedem data viitoare. Ciao!